Da, muncește, Jegosule, muncește! Băi, mai lasă aia mai încet, Jigodi! Arrivo! N-a bufnit, n-a bufnit. În anticipă? Ultima dată cum mă poate plăce. Nu mai am dat ceapă. Altă dată. E geloasă Tereza, de-aia nu-l pupa, ai înțeles? Lasă-i, eu o pup, mă, da, mă, uite, mă, da, mă, lembuță. Nica, nu dați de el. Ce? Băi, da, nu ții biful, băi. Cine? Ema nu-i că m-a mers la Ciela și... Păi când aveam vreo 20 de ani, mă duceam la primărie să-l iau fiu Ovidiu în căsătorie, măi, mă. La 20 de ani, mama, la! Mai e moldeiță, mă. Uite, asta aparat. Ia, noi. Suflă! Dă-te-mă la o parte. Beta, n-ați mă să trec. Gata. E, cum ți te-ai îmbrăcat tu mai frumos? Eu sunt îmbrăcată ca o țigană, cum nu știu așa... Eu nu mi l-am capă? N-ai plămâni,
Dacă el n-a băut cine? Vă dau pe YouTube, bă. Ai că mașină mă știa, Eu când de băieți. concentrează acum, hai curată. După Gheorghița al meu. Oare stă? Oare stă? Ia domnule. Da, pe scaun aici. Pe scaun mai bine. Pe scaun. A rămas la tine sufletul meu, plânge iar, plânge după tine. A rămas la tine sufletul meu, Uite-mă la post. plânge iar. Hai toți la poză. Hai să vedem dacă vă prind toți. George, hai, vorbește. Ziua ta iubito, și-mi dat de ziua ta, ți-am dat și azi viața mea, dacă aș putea. De ziua ta iubito, și-mi dat de ziua ta, dacă aș putea.
Pentru Desiderio! Desiderio, Basta!